Iana, toată ziua. Mulțumesc! Pe asta o știai mata, da. Da, pe asta o știți? La trup sunt ușor, fără aripi zbor, nu ușor. Nu cu tine. Deci ce pustă căi știam, măi? Le-au dinainte cu asta, le-au învățat din dinainte. Știau din alte fete, nu? Da, pe la alte fete tot ce mai pot. Știam de la voi. Nu. Păi, Renuca, faci tu cu mine. Păi, Renuca, dar Ionica tot ce mai face? Nici nimic. Doar să crești mai jos. Stați și mă ascultați și o veste mare să aflați. Dumnezeu de sus la noi a trimis pe Mesia așa cum a fost scris. Îngerii din rai toți se bucurau, pentru Domnul îndurei cântau. Cu mâna credeau și la ei mergeau, slavă lui Hristos îi înălțau. Îngerii din rai toți se bucurau, pentru Domnul îndurei cântau. Cu mâna credeau și la ei mergeau, slavă lui Hristos îi înălțau. Gospodină, că te faci mâine poi mâine mândră frumoasă, să te văd și eu cu un noiel, cu un cioban frumos, cu stâng, bogat, cu casă mare aleasă. Și tu îmi iei a mie tâmplare acum. Că tu crezi că mă uit la toți tâmplarii din sat, mă mucă? Păi să nu te uiți, că dacă te mai prezi o Dar nu mai ocără, măi, fata. Ce-ai cu fata? Nu mai ocără atâta. Veniți cu Călindu! Ei, dar nici... Da, primim! Colindăm iarna, pe la uși, pe la ferești. Colindăm iarna.